Hei din nou și bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi aș vrea să vorbesc cu voi despre un subiect care mie personal mi este foarte drag și mai ales că am trecut recent prin acest eveniment. Și anume aș vrea să vorbesc cu voi despre alegerea rochiei de mireasă. Acum, bun, știu că poate nu toate dintre voi care mă urmăriți sunteți super interesate de acest subiect chiar acum. Probabil nu toate dintre voi urmează să vă căsătoriți în perioada imediat următoare, dar mă gândesc că totuși e util acest clip. Chiar dacă nu veți avea nevoie de el acum, dar nu știu, poate aveți o prietenă care să mă uite sau poate vreți să știți așa pentru viitor sau vă interesează în general cam la ce să vă gândiți când vă luați rochia de mireasă și să vă dau câteva sugestii să vă pun așa imaginația în mișcare. Și pentru cele dintre voi care mă și citiți pe blog, și spun cele pentru că, fiind un episod despre rochile de mireasă, mă gândesc că se adresează mai mult femeilor în principiu. Dar dacă sunteți și băieți pe aici pe zonă, hei, sper că vă interesează clipul și că vă ajută, nu știu, poate aveți vreo soră sau poate sunteți așa de implicați în, nu știu, alegerea rochiei viitoare voastre soții. Dar cum ziceam, pentru cele dintre voi care mă și citiți pe blog, am scris și săptămâna trecută un articol despre 5 factori pe care e bine să îi aveți în minte atunci când faceți shopping pentru rochia de mireasă. Și unul dintre acești factori era silueta sau forma corpului, morfologia, cum vreți să-i spuneți. Și am spus eu în postarea pe blog că e bine să vă știți forma corpului, dar să nu vă cramponați de ea, pentru că mereu există anumite trucuri stilistice care să vă extindă, să spun așa, plaja de posibilități sartoriale, să spunem, care să vă dea practic oportunitatea să îmbrăcați și anumite stiluri care teoretic nu vi s-ar potrivi neapărat siluetei voastre. Și tocmai asta și vreau să fac astăzi. Vreau să discutăm despre 5 tipuri mari de siluete în care se încadrează majoritatea femeilor. O să ajungem și acolo imediat. Și aș vrea să vă dau anumite sugestii de ce vi se potrivește pe baza siluetei voastre și apoi câteva mici trucuri în cazul în care poate vă pică cu tronc o cu totul altă rochie care nu e neapărat, să spunem, ideală pentru morfologia voastră și haideți să vedem dacă o putem face să vi se potrivească. Bun, și înainte să intrăm cu totul în subiectul videoclipului, vreau să vă readuc aminte, dacă vă place videoclipul, dacă vi se pare util, informativ, cum vreți voi, să dați un like, să îl share-uiți pe ce rețele sociale vreți voi, să le spuneți prietenilor, rudelor, vecinilor, cui vreți voi să intre să se uite la videoclipul meu. Și dacă nu v-ați abonat încă la canal, butonul e acolo, mare, roșu, frumos, lucios, mare, gras, roșu și frumos cum era. Bun, și acum haideți să intrăm și chiar în tema videoclipului. Acum, v-am spus eu că vom discuta astăzi despre 5 tipologii mari de siluete feminine. Acum, această împărțire pe 5 siluete este doar una dintre multiplele pe care le puteți găsi pe internet. Am văzut și cu 4 siluete mari, și cu 6, cu 8, cu 10 tipologii de siluete. Acum, sigur, vă puteți referi la oricare dintre aceste categorisiri vreți. Eu am ales-o pe cea cu 5 pentru că mi se pare că este suficient de detaliată încât să aveți șanse mari să vă regăsiți în aceste tipologii sau în combinații din aceste tipologii, dar nici nu e atât de extensiv încât la final voi să fiți ok, bun, și de fapt eu în care categorie mă încadrez, că parcă am brațele de aici, bustul de acolo, talia de dincolo și tot așa. Și cele 5 tipuri mari de siluete pe care eu personal le-am găsit sunt silueta tip clepsidră, silueta tip triunghi, triunghi inversat, care este evident inversul siluetei tip triunghi. Nu vă așteptați la asta, sunt sigură. Apoi silueta de tip rectangular și silueta de tip oval. Și haideți să trecem prin fiecare și să vă dau și eu câteva sugestii și câteva idei de rochii de mireasă pentru fiecare din ele. Începând cu silueta de tip clepsidră, care se consideră a fi idealul feminin și ideal din multe puncte de vedere pentru că este foarte bine proporționată, foarte bine balansată. Și atunci e o siluetă care se consideră ușor de îmbrăcat. Și în general e simplu să vă dați seama dacă sunteți clepsidră pentru că veți avea bustul destul de proeminent, umerii la fel destul de bine marcați, șoldurile, din nou, șoldurile posterior sunt acolo, le vedeți, sunt bine reprezentate și aveți așa o talie mică, mititică, care vă dă exact acea formă sinuoasă a unei clepsidre. Și în general, pentru miresele cu siluetă de tip clepsidră, se recomandă foarte, foarte mult și peste tot am văzut pe toate site-urile, pe toate forumurile, ce vreți voi, se recomandă rochile de tip sirenă. Și înțeleg, este perfect normal, mi se pare corect, vă avantajează foarte mult, vă scoți în evidență tocmai acele linii frumoase ale corpului.
Dar, zic eu, poate nu toate dintre voi vreți neapărat această tăietură de rochie, e foarte specifică și e o tăietură, să zic așa, care iese în evidență, e foarte glamorous, așa foarte epatantă și poate nu toate miresele se simt confortabil cu a-și evidenția atât de mult trupul în ziua anunții și cu a atrage atenția, oricum veți atrage atenția, toți ochii voi fi pe voi, toate pozele centrate pe voi, dar știți ce vreau să spun, e un element în plus care atrage încă și mai multă atenție. Și atunci, dacă, spre exemplu, vă căsătoriți vara, pentru că, din nou, e important și anotimpul, și vreți o rochie foarte simplă și foarte ușurică, eu v-aș recomanda, părerea mea ce cred că s-ar potrivi foarte bine unei siluete de tip clepsidră, ar fi o rochie creion. Și mi se pare foarte fain, dacă vă gândiți, practic rochia creion e un fel de sora mai mică a rochiei tip sirenă, pentru că practic lipsesc acele falduri care constituie coada de sirenă, să zic așa, dar aveți totuși acea formă frumoasă care urmează într-adevăr liniile corpului. Rochia tip creion, știți, e cea care vine destul de mulat pe corp, îmbrățișează frumos bustul, talia, șoldurile și genunchii și practic vă lasă la vedere gambele și gleznele. Deci mi se pare o alegere foarte bună pentru vară. Și, spre exemplu, dacă vreți să aveți un aer mai feminin, mai romantic, aș recomanda o rochie tip creion din dantelă. Dacă nu și poate deja vă îndreptați spre toamnă, poate, sau chiar pentru iarnă, mă rog, dacă vreți să fiți așa de curajoase să purtați o rochie scurtă iarna, m-aș gândi să vă orientați la tafta. În general, dacă vreți o rochie tip creion, va fi dintr-un material care să-și păstreze forma, deci nu șifon, nu organza, ele nu prea funcționează pentru rochii tip creion, ci mai mult pentru rochile acelea aruncate, cloșate, în formă de A. Care sunt și ele o variantă foarte bună pentru silueta de tip clepsidră, dacă vreți din nou o rochie scurtă sau chiar și o rochie midi. Practic, nu aveți neapărat probleme cu lungimea rochiei dacă sunteți silueta tip clepsidră, pentru că oricum sunteți frumos proporționate. Și de fapt, toată cheia cu a îmbrăca acest tip, această morfologie, este să nu încărcați excesiv, inutil, nici partea de sus a corpului, nici partea de jos a corpului. Deci, într-adevăr, încercați să nu vă luați ceva super strâns în partea de sus și super larg în partea de jos. De exemplu, rochile acelea tip ball gown, știți, rochia clasică de mireasă cu corset strâns și acea rochie foarte pufoasă, așa, fusta foarte pufoasă în partea de jos, nu avantajează în mod deosebit clepsidele. Din nou, dacă totuși v-a picat cu tronc așa o rochie, ce puteți face? Sugestia mea ar fi să îi adăugați niște mânecuțe. Acele mânecuțe care se numesc cap sleeves vin așa scurt și practic ele atrag atenția asupra umerilor și lățesc vizual, lățesc optic umerii și vă balansează atunci partea de jos a corpului care va fi în acea fustă pufoasă, cum spuneam. Un alt tip de rochie care nu se recomandă neapărat mireselor de tip clepsidră sunt rochiile coloană, rochiile drepte, de sus până jos. Și cumva înțeleg de ce nu se recomandă, pentru că acele rochii nu vă pun în evidență talia și chiar e păcat, pentru că având talia aceea atât de subțire și de fină, e bine să o scoateți în evidență, să profitați de ea, dacă tot o aveți. Ei, odată, tipul materialului poate să urmeze foarte frumos liniile corpului, încât să nu mai conteze atât de mult tăietura rochiei în sine. Dar, ce spun eu că mai puteți face? Gândiți-vă să vă accesorizați talia cu ceva. Strângeți, practic, acea rochie în talie cu o... se cheamă sash în engleză, practic sunt acele betelii, să spunem, specifice pentru rochile de mireasă, foarte elegante, în general brodate cu tot felul de pietre sau cu dantelă, cu satin și practic puteți lua o astfel de betelie și să o adăugați în talia rochiei și brusc se schimbă complet silueta, nu mai este acea rochie căzută, acea rochie tip cort, să spun, ci este o rochie care vă scoate talia în evidență și, mă rog, se va bluza foarte frumos rochia, mai ales dacă e dintr-un material ușor și vaporos, se va bluza frumos deasupra cingătorii, să spunem așa, și de la acel sash în jos, practic va pluti în mod foarte plăcut, în mod foarte feminin fusta. Și cred eu că vă creează o imagine super frumoasă, super feminină și elegantă și, uite, este o alternativă bună în cazul în care, da, v-a picat cu tronc o rochie care nu este faimoasa rochie tip sirenă. Altă variantă care mie îmi place foarte mult personal și pe care o recomand siluetelor de tip clepsidă, dacă aveți, nu știu, înclinația spre așa ceva, este să purtați o combinație de crop top și fustă. Practic,
în momentul în care purtați așa ceva, atenția imediat se duce asupra taliei. Dar voi vă permiteți asta, pentru că aveți talia foarte frumoasă. În general, sigur, un crop top va fi destul de mulat, deci e bine și partea de jos să o țineți relativ mulată dacă vreți să balansați proporțiile. Din nou, dacă alegeți o fustă puțin mai largă, puțin mai, să spunem, mai mult chiar decât fusta în A, care oricum vă avantajează, care practic curge frumos pe lângă liniile corpului, să spunem că vă alegeți o fustă, nu știu, într-un material care este puțin mai țeapăn și se umflă. Atunci poate nu puneți neapărat bustul să fie foarte, foarte mulat, ci alegeți un crop top tot așa, care să vină pe lângă corp, dar să nu fie strâns pe el. Sau vă alegeți un crop top cu umerii căzuți, cu acei cold shoulders, care din nou lățesc optic partea de sus a corpului și vor contrabalansa partea de jos. Trecând mai departe de la silueta clepsidră, mergem la cea triunghi. Și am ales să vorbesc în această ordine despre ele pentru că, practic, sunt siluetele cu talia cea mai marcată, prin asta se remarcă. Doar că diferența între silueta de tip clepsidră și cea de tip triunghi este că, în cazul celei de-a doua, partea de sus a corpului este vizibil mai mică decât partea de jos. Deci veți avea acele șolduri voluptoase, acele, nu știu, acel posterior, să spunem, foarte bombat și rotunjit. Veți avea și acea talie mică de viespe, dar în schimb veți avea, în general, torsul mai subțire, bustul mai mic și de multe ori, în cazul siluetelor de tip pară, umerii sunt mai înguști decât șoldurile și au și o formă ușor căzută, puțin rotunjită, să spunem. Ceea ce nu este un lucru rău, asta în general este o formă a umerilor foarte feminină, dar nu veți avea acei umeri drepți și care practic contrabalansează șolduri. Și în cazul siluetelor de tip triunghi, practic toată șmecheria e exact această contrabalansare a părții de jos a corpului, care este mai vizibilă, să spunem, mai prezentă. Și, în general, ceea ce nu se recomandă deloc siluetelor de tip triunghi este să poarte rochii de tip sirenă, deci exact, practic, opusul rochilor, siluetelor de tip clepsidră, pardon, rochii, siluete, da. Înțelegeți ce vreau să spun. Practic, vi se recomandă să purtați ceva mai mulat în partea de sus a corpului, tocmai pentru a pune în evidență faptul că este atât de delicată această zonă a corpului vostru, iar în partea de jos să fie fusta cât mai aruncată, cât mai depărtată de corp, tocmai pentru a camufla eventualele zone care sunt mai proeminente și spre care poate nu vreți să atrageți atenția. Bun, acum ceea ce vă pot eu spune este că poate n-aveți chef neapărat să purtați o rochie în tip A sau în tăietură ball-gown, poate aveți ceva mai pe lângă corp totuși. Și atunci cum puteți să faceți să păsați acea linie a rochiei, dar nici nu arătați disproporționate. Tot secretul în mișcarea asta, de fapt, stă în a adăuga detalii, bizbrizuri, accesorii, ce veți voi în partea de sus a corpului, astfel încât privirea automat să se ducă în partea de sus, chip, gât, clavicule, umeri, decolteu, ce veți voi, pentru că, oricum, în general, zona asta e foarte delicată la voi și foarte feminină și frumoasă, încât, chiar dacă în partea de jos fusta este mai mulată, să nu arate neplăcut. Și o să vă dau, printre sugestiile de rochie, o să vă dau și exemplul meu, pentru că silueta mea e o combinație între triunghi și clepsidră, adică partea de jos a corpului meu este bine formată, iar în partea de sus a corpului umerii sunt într-adevăr în aceeași linie cu șoldurile, deci eu nu am acei umeri foarte mici și căzuți, dar în schimb bustul este mai mic și atunci practic e așa un fel de combinație între clepsidră și triunghi. Și eu chiar țin minte când îmi căutam rochia de mireasă, sau mă rog, când mă gândeam eu la design, știu că am citit undeva că tocmai miresele cu, mă rog, posteriorul mai pronunțat nu au voie să nu poarte rochie de tip sirenă, care se întâmplă să fie cureala mea preferată. Și am zis că bun, și acum ce să fac, să nu mai port? Nu, trebuie să găsim o metodă prin care să o pot purta. Și asta a fost, de fapt, am adăugat foarte multe detalii și veți vedea aici. Practic, mama lui Alex, care mi-a făcut rochia și a făcut o treabă minunată, nici nu am cuvinte să spun cât de mult mi-a plăcut rochia mea de mireasă, practic a aplicat flori din acestea de material 3D pe partea de sus. Dacă vedeți pe acea bretea care vine în spatele gâtului, se cheamă halter neck. Practic este o bretea care vine în spatele gâtului, susține rochia, iar decolteul vine ori în V, ori acel decolteu sweetheart pe care l-am ales și eu. Și practic ea a aplicat aceste flori, într-un final am adăugat și acele mânecuțe din nou, exact cold shoulders, practic lasă umerii liberi, dar sunt acolo
o șoaptă de mânecuță, să spunem așa, este o idee de mânecuță care practic să atragă atenția asupra părții de sus, să lățească vizual partea de sus comparativ cu cea de jos și astfel să contrabalanceze proporțiile. Alte sugestii foarte faine pentru miresele cu siluetă de tip triunghi sunt acele rochi inspirate din anii 50. Pot să fie midi dacă nu vreți neapărat să vă arătați picioarele, acea lungime numită T-length, sau pot să fie chiar mini în cazul în care sunteți mulțumite cu picioarele voastre, aveți genunchi frumoși, nu aveți nicio problemă să le expuneți, vă mă iertați, vara, e cald afară, vreți să aveți și voi puțin confort termic, eu pot să înțeleg. Și sunt exact aceste rochii, cum vedeți în imagine. Practic vin foarte frumos pe bust, accentuează frumos linia decolteului, vin strânse pe talie, iar apoi pur și simplu fusta este aruncată, este cloșată. Și încă un exemplu foarte fain, aveți și aici o fotografie de cum să atrageți atenția asupra bustului vostru și asupra părții de sus a corpului. Și practic vedeți și în această poză sunt foarte multe detalii în partea de sus a corpului și colierul acela masiv atrage atenția în mod clar asupra părții superioare a corpului și inclusiv modul în care sunt dispuse fâșiile de material, faptul că se încrucișează așa și arată ca un foietaj, să spun, conferă volum practic părții superioare. Un alt exemplu foarte fain aveți aici de rochie de dantelă, care din nou probabil vă va îmbrățișa șoldurile pentru că dantela tinde să cadă greu, mai ales cea de calitate, dar prin adăugarea mânecuțelor din tiul și în combinație cu acele bretele foarte fine, se contrabalansează lucrurile. Practic se atrage atenția nu doar asupra picioarelor, care se și întrevăd. Dacă vedeți, jupa din spatele dantelei e puțin mai scurtă, deci picioarele se vor întrevedea. Dacă nu vă deranjează asta și vreți să vă arătați picioarele, puteți alege un astfel de model și doar contrabalansați partea de sus a corpului cu cea de jos. Chiar nu e greu. Mergând mai departe la silueta de tip triunghi inversat, aceasta este inversul siluetei de tip triunghi. Și este caracterizată în general prin umeri lați, bine reprezentați, în general un bust mare, o talie ceva mai mică, nu neapărat acea talie concavă, să spun, acea talie de viespe pe care o au silueta de tip clepsidră și de tip pară sau triunghi. Și practic tot skepsisul la această rochie este să atrageți atenția asupra picioarelor voastre, care în general vor fi subțiri și frumoase, și să nu adăugați brizbrizuri și detalii inutile în partea de sus a corpului. Dar, din nou, dacă totuși vedeți o rochie care vă pică cu tronc și are ceva detalii în partea de sus a corpului, poate, din nou, are acele suprapuneri de material, precum cea din exemplu pe care vi l-am dat în cazul siluetei de tip triunghi, atunci ce faceți? Eu aș spune așa: gândiți-vă la acea rochie, dar vedeți dacă o puteți modifica sau dacă nu are deja mai multe detalii în partea de jos a corpului. Deci chiar dacă are ceva și în partea de sus, aveți grijă să aibă mai mult în partea de jos. De exemplu, și vă arăt această rochie super, mega luxoasă, glamorous, cum vreți voi să-i spuneți, unde vedeți din nou aceleași suprapuneri de material, același foietaj, să spunem, din material care într-adevăr conferă ceva volum părții superioare a corpului. Dar corsetul este foarte bine strâns, ceea ce înseamnă că vă va susține bustul, pentru că aveți nevoie de asta. Eventual vă va da și o formă puțin mai accentuată taliei. Iar fusta apoi vine falduri mari, multe falduri, mult material, multe crețuri, ceea ce deja cu mult depășește nivelul de detalii din partea de sus a corpului. Deja pare aproape minimalist partea de sus comparativ cu partea de jos a rochiei. Deci asta spun, atrageți atenția asupra părții de jos, pentru că vă garantez eu, cu așa o rochie, aproape nimeni nu o să se uite în zona asta, în zona bustului, a corsetului. Toate privirile vor fi pe fustă, pentru că este atât de wow, atât de neobișnuită. Și din nou, și în cazul acestei rochii, într-adevăr, vedeți că are în partea de sus acele, din nou, pliuri de material. Dar uitați-vă cum sunt dispuse florile de pe rochie și uitați-vă și la pliurile din partea de jos. Practic, atenția este trasă, să spunem așa, în jos, tocmai de curgerea aceea a florilor, a detaliilor aplicate pe rochie. Și asta o crojitoreasă bună poate face pentru voi, poate la o rochie și să vă modifice. Din nou, o sugestie care mie personal mi se pare foarte bună pentru siluetele de tip triunghi inversat sunt rochiile cu peplu. Peplul, mă știți, este acea fâșie de material, să spunem, care pornește din talie și în general se oprește deasupra șoldurilor și practic vă oferă un element în plus acolo.
Ei, după părerea mea, dacă alegeți o rochie, poate să fie și strapless, fără bretele, pentru că vă demarchează frumos linia decolteului, dar aveți grijă să fie cu corset, pentru că aveți nevoie de susținere. Și, practic, zic eu că un peplum poate fi adăugat oricărei rochii, pentru că, după cum spuneam, o croitoreasă poate să facă lucrurile astea. Și chiar unei rochii scurte se poate adăuga un peplum scurt, dar am văzut și niște peplumuri absolut imense și epatante pe rochile de pe catwalk. Rochii lungi, într-adevăr, tip coloană, dar cărora li se adăuga un peplum extern, practic ca o trenă absolut imensă și arată așa foarte princiar și foarte elegant și este un element care în mod clar mărește vizual partea inferioară a corpului. Practic nimeni nici măcar nu mai observă partea de aici, unde poate nu ați vrea neapărat să atrageți atenția, ci toate privirile sunt îndreptate spre partea de jos. Și uitați, în acest exemplu, nu cred că se vede neapărat foarte clar, dar mi se pare că ar fi acolo o idee de peplum în acea rochie. Dar chiar și dacă nu, puteți să vă imaginați această rochie fără bretele, care marchează foarte frumos bustul, scurtă, vă lasă picioarele la vedere, vă lasă atul vostru cel mai bun la vedere și cu un mic peplum care să pornească din talie până spre zona șoldurilor, mi s-ar părea absolut excelentă. Iar aici un exemplu mai clasic, să spunem așa, pentru siluetele de tip triunghi inversat, cu o rochie super pufoasă, cu mult tiul, vedeți multe straturi de tiul sub rochie. Sigur, după părerea mea, puteți să vă și luați o rochie puțin mai asimetrică încât să se vadă acele straturi care țâșnesc practic de sub material de deasupra. Aici, sigur, cred că ea pur și simplu așa ține rochia în poză, dar nu văd de ce nu ați putea să vă prindeți practic rochia în sus pe o parte și atunci din nou aveți încă un element care să vă mărească vizual partea inferioară a corpului și să o balanceze cu partea de sus. Iar acum foarte scurt, apropo de linia decolteului, nu aș recomanda să vă luați rochii cu bretele foarte subțire, acele bretele spaghetti, pentru că tocmai prin contrast cu umerii voștri și cu partea de sus a corpului care este mai masivă, acele bretele fine nu vor face decât să scoată în evidență acest lucru și practic nici vă vor oferi susținerea de care chiar aveți nevoie. Deci zic, mergeți ori pe varianta fără bretele, pentru că vă lasă zona asta să respire, nu-i mai adaugă absolut nimic. Ori dacă nu, mergeți pe, eventual, un decolteu pătrat cu bretelele mai bine marcate sau un decolteu în V frumos din nou, cu acel halter neck, cu acea bretea care vine în spatele gâtului. Mi se pare că vă alungește zona de sus a corpului, o subțiază vizual și atunci, din nou, vă dă mână mai liberă în partea de jos. Trecem la silueta numărul 4, silueta rectangulară. Această siluetă este caracterizată prin umeri în general atletici și corpul, să spunem, ușor androgin, adică nu sunt acele curbe voluptoase pe care le întâlnim în cazul celorlalte siluete. Bustul va fi micuț, talia va fi nu foarte bine marcată, dar totuși micuță și șoldurile la fel. Deci, practic, este o siluetă mai dreaptă, să spunem așa, fără acele sinuozități. Ceea ce, evident, nu înseamnă că nu vă puteți crea o imagine super feminină în ziua anunții. Dimpotrivă, pentru că aceste siluete foarte subțiri, în general, sunt și foarte ușor de îmbrăcat. Și e nevoie doar de câteva artificii în cazul în care vreți să creați anumite curbe acolo unde poate ele nu sunt. Și o să încep prin a vă da acest exemplu, care mie mi se pare absolut perfect pentru silueta de tip rectangular, pentru că, vedeți, este o rochie plină de creți. Talia nu este neapărat strânsă, ceea ce poate să nu fie un lucru rău, pentru că în funcție și de câte kilograme aveți, puteți să aveți o talie la care să nu vreți neapărat să atrageți atenția. Sigur, o puteți crea iluzia unei talii, din nou, folosind același truc pe care l-am sugerat și în cazul siluetelor de tip clepsidră, să puneți pur și simplu chiar și o curea. Mi se pare foarte interesant, chiar dacă nu e neapărat acea curea specifică mireselor, acel sash, dar puteți folosi o curelușă foarte fină pentru a vă marca talia și a o crea și accentua acolo unde ea nu există, mai ales în cazul rochilor de acest tip care sunt super bogate în material. Dar chiar și dacă nu, pentru că în general veți avea picioarele subțiri și lungi și probabil vă va plăcea să le arătați, vă puteți orienta în mod clar spre o astfel de rochie foarte frumoasă, tinerească, foarte ușurică, mi se pare absolut perfectă pentru o nuntă de vară. Și această rochie mi se pare absolut ideală pentru siluetele rectangulare, pentru că, vedeți, este făcută dintr-un material foarte frumos și fluid și care practic dansează așa în jurul vostru. E un material foarte feminin, cred că e șifon aici în poză. Și vedeți, și tăietura vă avantajează. Practic este o rochie din nou prinsă sus la gât, e tot un fel de halter neck, dar un alt tip de halter neck. Practic nu cel care vine în spatele gâtului, ci cel care se înalță în față.
și în general un decolteu un pic mai înalt vă va crea iluzia unui bust mai plin și apoi din nou toate acele falduri de material, toată acea bogăție de material poate da iluzia unui corp mai voluptos. Acum, ceea ce am văzut că nu li se recomandă în general siluetelor rectangulare, deși mie mi se pare că tocmai lor li s-ar potrivi, sunt acele rochii cu talia căzută. Pe mie personal mi se pare că exact lor se potrivesc aceste rochii, pentru că dacă vă gândiți voi la perioada anilor 20, exact atunci erau celebrate corpurile androgine. Și ce fel de rochii se purtau atunci? Tocmai nu cele foarte mulate pe corp, din contră. Erau rochii care cădeau pur și simplu, acele rochii drepte și chiar cu talia căzută. Deci mă gândesc că tocmai pentru aceste siluete sunt făcute. Dar să spunem că v-a picat cu troncul astfel de rochie și nu sunteți totuși foarte sigure dacă vi s-ar potrivi. Din nou, aveți ocazia să, 1. Bluzați rochia, deși atunci în mod clar îi schimbați silueta, nu va mai fi acea siluetă căzută. Sau vă pot da din nou exemplul rochiei pe care am purtat-o în timpul dansului mirilor. Din nou, eu nu sunt o siluetă de tip rectangular, dar croiala mi-a venit bine, așa că totuși am purtat-o. Dar acest exemplu mi se pare foarte bun și pentru o siluetă de tip rectangular. Dacă vedeți, rochia este plină de tot felul de detalii și paiete și tot felul de adăugiri care, din nou, conferă volum, deci vă pot face să arătați mai bine făcute decât sunteți. Iar în partea de jos are o bordură de pene care atrage atenția asupra picioarelor voastre și care, sigur, poate conferi și puțin volum. Acum, într-adevăr, depinde foarte mult de croială, pentru că rochia aceea mi-a respectat mie foarte bine contururile corpului, iar eu, din nou, nu sunt absolut deloc o siluetă de tip rectangular, dar cred că principiul rămâne valabil. Puteți căuta o rochie cu ceva adăugiri și excese de material, să spunem, în partea de sus, dar și în partea de jos, pentru că practic vreți să balansați ambele părți ale corpului și să le conferiți puțin extra volum, dar puteți în același timp să păstrați acea siluetă de rochie chiar dacă e puțin mai dreaptă. Nu cred că e obligatoriu 100% să vă luați acele rochii foarte strânse pe talie. Și în final, cea de 5-a siluetă, silueta de tip oval. Aceasta este caracterizată în general prin depunere de grăsime în zona abdomenului, taliei, șoldurilor, eventual a bustului. Nu e obligatoriu ca bustul să fie foarte mare, dar de multe este destul de bine reprezentat. În schimb, brațele și picioarele sunt ceva mai subțirele. Și acestor siluete li se recomandă foarte mult, am văzut în general, rochiile tip Empire. Practic sunt rochile acelea care pornesc imediat de sub sâni, talia pornește de sub sâni și rochia vine aruncată, practic. E exact aceeași formă generală ca unei rochii în A, doar că, să spunem așa, picioarele literei A nu pornesc din talie, ci pornesc de mai sus, de sub sâni. Pentru că, în general, pentru femeile mai plinuțe, de fapt, acolo este cel mai subțire punct al siluetelor și nu pe talia naturală. Și sigur, este o siluetă care cred că vă va veni minunat, am și un exemplu foarte fain aici. Nu văd de ce nu îi s-ar potrivi o astfel de siluetă unei femei cu formă corporală tip oval. Dar, în același timp, poate vreți să încercați și altceva. Poate, nu știu, v-ați săturat de veșnicele rochii Empire. Și atunci ce puteți încerca? Mie îmi place foarte mult acest exemplu. Dacă vedeți, practic, rochia este destul de apropiată de corp. Nu aș spune neapărat că este strâmtă, dar este o rochie mulată. În schimb, mi se pare că prin dispunerea benzilor de material, prin faptul că ele sunt suprapuse și vin practic în formă de V, dacă vă uitați pe lateralul rochiei, acest lucru alungește silueta. Și uite cum pur și simplu prin croială și prin material puteți ajunge să purtați o siluetă care în mod normal va fi interzisă. Și dacă vă uitați și la zona bustului, care în acest exemplu nu este foarte proeminent, practic se folosește din nou acel truc cu suprapunerile de materiale care creează acel volum vizual. Un alt exemplu foarte fain pentru siluetele de tip oval mi se pare acesta. Practic, dacă vedeți, este o rochie cu corset și apoi fusta care coboară, zic eu că poate fi și în A, poate fi și ball gown, cum vă simțiți voi confortabil. Și practic știu că nu aveți voie să purtați ceva mulat în partea de sus, să nu atrageți atenția asupra taliei. Dar mi se pare că un corset bine făcut și gândit și atent lucrat
poate de fapt tocmai să vă strângă puțin talia și să vă confere acea formă mai subțire a taliei, mai asemănătoare cu silueta de tip clepsidră. Nu spune în niciun caz, Doamne ferește, să vă încorsetați, să muriți pe acolo sufocate ziua anunții, că nu despre asta e vorba. Dar spun că uneori se pot crea anumite trucuri vizuale. Și mai ales cu acest tip de corset care vedeți coboară în V, din nou, acel V alungește partea de sus a corpului și tocmai lungește și subțiază exact partea corpului unde în general se depun la voi mai multe kilograme. Și un alt motiv pentru care îmi place foarte mult această rochie este tocmai acel guler frumos răsfrânt, rotund, care atrage atenția asupra bustului vostru. Din nou, dacă puneți mai multe kilograme pe partea de sus a corpului, pe talie, pe abdomen, dar și pe bust, atunci mă gândesc că veți vrea să le evidențiați într-un mod foarte frumos și elegant, iar acest guleraj tocmai asta face. Un alt exemplu foarte fain pentru siluetele de tip oval este această rochie, care, da, știu, din nou, teoretic nu este ceea ce ar trebui să purtați, pentru că vine mulată sau oricum nu vine suficient de depărtată de mijlocul vostru, de talie. Dar, după cum vedeți, o poartă și o femeie gravidă și mi se pare că arată foarte bine. Iar eu cred că secretul pentru care arată atât de fain este materialul. Cum am mai spus, dantela cade greu și atunci, chiar dacă rochia este mai dreaptă sau mai mulată pe corpul vostru, faptul că materialul este mai greu îi va conferi o altă ținută și practic vă va subția și pe voi, mai ales dacă alegeți o rochie, să spun, de tip coloană, dreaptă. Într-adevăr, nu ceva super strâmt pe talie, că nu aveți nevoie de asta, dar o rochie pur și simplu dreaptă, care să cadă așa frumos, greu, cu prestanță, mi se pare că vă va face o siluetă foarte frumoasă. Și un ultim exemplu pentru silueta de tip oval este această rochie, care practic este sora mai mică a rochiei Empire. Și mi se pare că dacă vreți toate avantajele pe care vi le conferă silueta Empire, dar fără să aibă din nou aceeași formă clasică pe care poate o vedeți peste tot, ăsta este un compromis foarte bun. Și mai ales dacă aveți picioare frumoase și nu vă deranjează să le arătați și dacă vă căsătoriți într-o lună călduroasă în general, rochia asta mi se pare atât de fresh și tinerească și proaspătă și frumoasă. Nu văd de ce nu v-ar avantaja o astfel de rochie. Și după cum vedeți, este o rochie foarte simplă, foarte relaxată, fără brizuri, fără artificii, fără nimic. Pur și simplu vă lasă pe voi să străluciți, să vă lasă să respirați și să ieșiți în evidență în acea zi. Pentru că până la urmă asta este important și de aceea am și făcut acest clip. Vreau ca fiecare dintre voi, când va veni momentul, dacă va veni momentul pentru voi, să vă simțiți cât mai frumoase cu putință. Și până la urmă despre asta este vorba, de aceea e bine să ne știm în general siluetele, de aceea e bine și să știm aceste trucuri, tipsuri, hacks, cum vreți voi să le spuneți, pentru că îmi închipui că în acea zi, și nu doar în acea zi, dar mai ales atunci, veți vrea să vă puneți cât mai bine în evidență și să vă scoateți în valoare toate punctele voastre forte. Acum, eu sper că v-am ajutat și v-am lămurit cât de cât, sper că măcar v-am dat câteva puncte de plecare și sper că v-am explicat puțin și principiile din spatele anumitor alegeri, pentru că practic mă gândesc că va fi mult mai simplu și pentru voi să ajungeți la un rezultat optim și să alegeți ce e cel mai bine pentru voi, în momentul în care și înțelegeți practic pașii și modalitatea de gândire pentru a ajunge în acel punct și pentru a ajunge la acele sugestii. Pentru că așa eu pot să vin să vă spun, luați asta, nu luați asta, dar dacă nu vă și explic un pic de ce, la final s-ar putea să nu vă ajute cu mare lucru. Bun, acestea fiind spuse, din nou, sper că v-a fost de folos clipul, sper că v-a plăcut, sper că nu v-am plictisit și dacă v-a plăcut, nu uitați thumbs up, acel like, nu uitați să vă abonați la canal dacă vă place ce public eu aici, pentru că atunci veți fi anunțați de fiecare dată când uploadez un videoclip nou. Mulțumesc tare, tare mult de vizionare dacă ați ajuns până aici și ce pot să vă spun decât spor la cumpărături, spor la răsfoit, nu știu, cataloge, reviste, website-uri dacă urmează să aveți nevoie de o astfel de rochie și mult spor la pregătit, pentru că știu și eu ce înseamnă. Și pentru ceilalți dintre voi care poate nu sunteți neapărat pasionați de acest subiect fix în momentul acesta, mulțumesc totuși frumos de vizionare, mulțumesc dacă ați ajuns până aici și eu nu pot decât să vă urez o săptămână cât mai faină în față, un weekend foarte frumos în continuare și ne vedem aici sâmbătă viitoare. Pa!